O sectă pe TikTok în 2024? Da. Dansatori cu milioane de urmăritori, atât pe TikTok cât și pe Instagram, sunt victimele unei secte. Repet, sunt victime. Dar cum de un om a fost în stare să creeze o sectă în fața milioanelor de urmăritori, chiar sub ochii noștri? Acest clip are nevoie de o grămadă de disclaimer. Vă rog, nu săriți că vreau să vă spun ceva important înainte de a începe. Acești artiști au fost spălați bine pe creier. Ei nu își dau încă seama că sunt într-o sectă, ei nu realizează chestia asta. Sunt victime, așa că vă rog, dacă vă duce să faceți puțin stalking pe profilele lor, vă rog să nu îi judecați. Decât să îi înjurați, mai bine le lăsați un comentariu de susținere, de sprijin, un comentariu frumos. Au nevoie de sprijin pentru că de înjurături sunt sătui și nici nu sunt constructive. Al doilea disclaimer. Acest clip nu e inspirat din Netflix. Există și acolo acest documentar. Faptele, știrile sunt aceleași peste tot. Eu, ca de obicei, am cotrobăit tot internetul pentru a vă aduce noutăți, pentru că da, există noutăți. Au trecut 5 luni de când Netflix a lansat documentarul. În clip vă voi spune ce am luat de pe Netflix, iar cine mă urmărește de mult timp știe că mie îmi place să detaliez anumite aspecte, în special din punct de vedere psihologic. Iar astăzi am decis că e timpul ca toți să învățăm cum funcționează o sectă și care sunt caracteristicile principale ale unei secte, astfel încât, dacă vi se întâmplă așa ceva în viață, măcar cunoașteți câteva red flag-uri. Pentru că nu mă așteptam să aud de o nouă sectă în 2024. Credeam că ne-am învățat lecția. Și disclaimerul nostru pentru orice clip. Acest clip e strict informativ și are ca obiectiv amintirea victimelor, răspândirea de informații care ne pot ajuta în a recunoaște un posibil criminal sau o posibilă situație negativă și conștientizarea publicului ca astfel de situații să nu se mai repete. La un moment dat, prin februarie, în 2022, un live devine viral pe rețelele de socializare. Și de aici începe tot scandalul. Cum știu că ascultați clipurile mele în timp ce faceți curățenie prin casă, voi încerca să traduc acest live cu un AI, astfel încât să nu fiți nevoite să vă opriți pentru a citi subtitrări. Miranda face parte dintr-un grup religios și nu are voie să vorbească cu noi. Au încercat să mă implice și pe mine. Chiar am mers. La început mi-a plăcut, dar apoi m-am răzgândit și apoi am realizat că erau numeroase semnale de alarmă pe care nu le puteam ignora și am știut că nu era ceva în care voiam să fiu implicată. Și apoi, de îndată ce îi spuneam Mirandei aceste îngrijorări pe care le aveam, ea doar îmi răspundea cu un simplu "o, nu înțelegi". Și voi știți că noi nu ne-am certat niciodată. Eu și Miranda eram foarte ciudate. Eram de nedespărțit, nu ne certam despre nimicuri. Și apoi, spre sfârșit, de îndată ce am decis să părăsesc această organizație și Miranda a decis să rămână, ne certam constant despre asta, pentru că eu spuneam: "Hei Miranda, ei te iau. Vor încerca să ne separe." Fiecare lucru pe care l-am spus eu și părinții mei că se va întâmpla s-au întâmplat. Asta e chestia pe care am realizat-o, că Miranda James, toți acești oameni cu care sunt, nu își controlează viețile. Altcineva le controlează viețile și toți sunt victime ale acestui lucru. Ar fi atât de ușor să, uităm de asta, să zicem: "Oh, la naiba cu ea. Nu îi mai pasă de noi", dar știm cu toții că nu este ea cea adevărată. Asta se întâmplă de peste un an de zile, dar nu am spus nimic pentru că întotdeauna am crezut că se va rezolva de la sine. Ei bine, întotdeauna am avut speranță pentru că este atât de uluitor. Întotdeauna le spun oamenilor când mă întâlnesc cu persoane cunoscute că vom fi ca înainte. Vom face videoclipuri împreună sau altceva. Și ei spun: "Ce s-a întâmplat?" Ei, literalmente nu mai pot să inventez scuze. Și de aceea a fost atât de greu și chiar și acum nu știm ce să spunem. Familia Mirandei a încercat în acel an de nenumărate ori să intre în contact cu ea, dar fără succes. Există clipuri pe TikTok în care îl putem vedea pe tatăl ei, care se duce la adresa unde locuiește Miranda în speranța de a o întâlni, dar ea nu iese să vorbească cu el. Cine e această familie? Familia Wilking. Melanie și Miranda sunt două surori care, încă de când sunt mici, iubesc dansul. Miranda s-a născut pe 24 februarie în 97, iar Melanie pe 12 aprilie în 99. Astăzi Miranda are 27 de ani, iar Melanie 25. Amândouă au crescut într-un ambient sănătos, într-o familie frumoasă. În adolescență au avut un canal de YouTube și Instagram împreună, numit Wilking Sisters. Pasionate de dans încă din copilărie, Miranda și Melanie și-au găsit succesul ca duo pe rețelele de socializare.
adunând 3 milioane de urmăritori pe TikTok și parteneriate profitabile de brand. Prin 2019, Miranda primește un mesaj de la un alt TikTok faimos pe nume James Derrick, în vederea unei colaborări. Atât cele două surori cât și James aveau circa 2 milioane de urmăritori, așa că cele două surori se duc să-l întâlnească pe James. James locuia împreună cu alți TikTokeri faimoși într-o creator house. Ce este o creator house? Este literalmente o casă în care creatorii de conținut trăiesc. Agențiile de management închiriază aceste case, vile hiperluxoase, mari, cu multe camere, cu piscină, jacuzzi, doar pentru a oferi creatorilor un background frumos clipurilor. Deci, vilele super frumoase pe care le vedeți în clipuri nu sunt casele lor, cum probabil mulți credeți, ci vile închiriate de agenția lor. Când vedeți doi balerini care fac o colaborare împreună, de multe ori aceștia locuiesc în aceeași casă și fac intenționat astfel de clipuri. Aceste creator house sunt folosite în principal, să spunem, pentru a crea clipuri atât individual cât și colaborări. Este un beneficiu atât pentru creatorii de conținut cât și pentru agenție, pentru că în mod clar cu cât artiștii produc mai mult conținut și devin mai faimoși, cu atât agenția câștigă mai bine, pentru că agențiile câștigă partea lor de comision. Această idee de creator house a luat naștere în America, după ce mulți artiști deveneau virali pe TikTok. Nu știu dacă și în România agențiile fac treaba asta, nu știu dacă există și în România chestia asta. În concluzie, nu mai fiți invidioși pe casele lor, pentru că nu sunt casele lor. Ca de obicei, ceea ce vedem în online nu reprezintă aproape niciodată realitatea. Aceste vile sunt un fel de momeală pentru a atrage noi artiști. Și pe parcursul clipului veți vedea de ce. James locuia în această casă cu alți tiktokeri faimoși, care ulterior au ieșit din acea casă și au participat în documentarul de pe Netflix în care se vorbește despre acest caz. Aubrey Fisher-Green, Kevin Concrete Davis, Kyla Gray și Kaylee Douglas. Agenția de management în care erau ei se numea 7M și oferea artiștilor o vilă super frumoasă în condiții luxoase, editori video, cameraman, posibilitatea de a crea clipuri cu alți artiști, cunoștințe în ceea ce privește social media și cum să fii viral, sfaturi și ajutor în a fi viral pe rețelele de socializare și așa mai departe. Iar cele două surori rămân plăcut impresionate de toată treaba asta. Bun, fac această colaborare, după care se întorc acasă. Miranda continuă să vorbească cu James pe WhatsApp și descoperă că au multe în comun, că se plac unul pe altul și se îndrăgostesc și încep o relație împreună. Încep să iasă împreună, se formează oarecum grupul lor de prieteni, toți tiktokeri. Melanie și Miranda descoperă că toți acești tiktokeri participau de 2 ori pe săptămână la o slujbă bisericească. Lui Melanie chestia asta i s-a părut puțin ciudată, treaba asta, pentru că e rar întâlnită chestia asta în rândul adolescenților, în rândul tinerilor. Atât Melanie cât și Miranda au crescut într-un mediu echilibrat din punct de vedere religios, în sensul că familia lor nu era nici prea religioasă, nici deloc, cât de cât aveau idee de ceea ce este religia, doar că viața lor nu se baza doar pe asta. Așa au descoperit că agenția 7M aparține de fapt unei biserici și că ei sunt o comunitate religioasă. Acum să dăm 2 pași înapoi. Ce este 7M? Ce este această biserică? 7M Films a fost fondată ca o companie de management seculară, directorul ei fiind Robert Sheen. 7M e o extensie a bisericii Shekinah. Se scrie Shekinah, dar din câte am înțeles de pe Netflix, se pronunță Shekinah. Robert Sheen este proprietarul companiei de management 7M Films și de asemenea preot la biserica Shekinah. Cine este Robert Sheen? Robert Sheen s-a născut pe 28 noiembrie în 1937 în California, Statele Unite. El nu este doar un preot fondator al bisericii Shekinah, ci și un politician american, om de afaceri, producător de filme, manager de artiști, un fel de multitasking Superman. El se proclama omul lui Dumnezeu.
Despre copilăria lui momentan nu se știu multe, dar cred că vom afla prin 2025 mai multe despre el, pentru că procesul împotriva lui va avea loc în iulie 2025. Tot ceea ce se știe despre el e faptul că a fost medic, a studiat pentru a deveni medic. Între timp, e un om liber și continuă să manipuleze artiștii. Până la acest clip eu nu auzisem de această biserică numită Shekiah, așa că m-am pus să caut informații și spre surprinderea mea am găsit. Shin a creat această biserică în 1994. Cuvântul Shekiah e legat de verbul a rămâne și poate fi tradus literal ca locuință. În alte religii e definit ca rădăcină. În creștinism ar face referire la prezența și gloria lui Dumnezeu. Cuvântul Shekiah, deși nu apare în Biblie, ci doar în literatura rabinică, conceptul este totuși prezent. Mulți creștini cred că Shekiah se manifestă și în scripturile Noului Testament. În tradiția iudaică, Shekiah este asociat cu conceptul de Duh Sfânt. În biserica lui Robert Shin, îl voi numi Shin pe tot parcursul clipului, acest concept se referă la gloria lui Dumnezeu și se bazează pe creștinism. În biserica lui se citește Biblia, se cântă, se slăvește Domnul, cum am spune. Inițial, el a creat această biserică pentru a ajuta alți coreeni care fugeau de dictatură și se refugiau în America. După care, încet, încet, a început să ajute și refugiații de altă naționalitate, iar apoi pe toată lumea, oricine era binevenit. Deci, inițial, intențiile lui Shin se pare că erau într-adevăr bune. Ajuta oamenii care se simțeau pierduți atât sufletește, cât și în viața de zi cu zi. Lua sub aripa lui copii crescuți în orfelinate care, atunci când ieșeau, nu știau ce să facă și unde să se ducă, pentru că ori nu aveau părinți, ori erau părinți abuzivi și așa mai departe, iar în biserica lui găseau o adevărată familie. Totul părea să meargă bine, oamenii erau ajutați cu un acoperiș sub cap, o masă caldă, petreceau împreună sărbătorile, mulți dintre ei în sfârșit se simțeau ca făcând parte dintr-o adevărată familie. Robert în această perioadă a făcut și filme. Mulți dintre actori erau chiar persoanele din biserica lui. Deși aceste filme nu au avut succes, Robert nu se descurajează, ci se reprofilează. Deschide mai multe business-uri. O cafenea, 2 companii ipotecare, 2 companii imobiliare, 2 magazine de flori, mai multe companii de divertisment și o casă de producție pentru fiica sa Chloe și ginerele lui. Comunitatea lui Shin se bazează pe o mișcare creștină conservatoare a celor 7 munți sau 7 piloni, și anume familie, religie, educație, media, divertisment, afaceri și politică. El crede că prin gestionarea corectă a acestor 7 piloni putem să creăm o societate justă. Prin urmare, el a adoptat această doctrină în biserica lui. Probabil de aici și numele agenției 7M. Muncitorii din aceste business-uri ale lui erau, bineînțeles, toate persoanele din biserica lui care nu aveau o casă, care locuiau pe proprietățile lui Robert. Iar aici încep să apară primele red flags, primele semnale de alarmă. Se pare că Robert nu era deloc corect cu oamenii lui. Aceștia munceau de luni până sâmbătă, de dimineață până seara, iar salariul lor era de $400 pe lună. Și nu toți erau plătiți $400 pe lună. Unii erau plătiți cu $120 pe lună sau chiar cu nimic. Iar dacă adepții făceau întrebări, el le spunea că unde locuiesc se plătește chiria și mâncarea prin muncă și că existau de asemenea taxele și donațiile pentru biserică și pentru el, plus taxele la stat, și că scăzând toate astea dintr-un salariu normal, ei rămân cu $400 pe lună. Iar pe cei care nu îi plătea deloc, le spunea că munceau în numele lui Dumnezeu. Ba chiar aici, o femeie care ulterior a ieșit din această sectă și l-a denunțat pe Robert, era plătită cu $30 pe săptămână, adică $120 pe lună. Ea l-a denunțat la cei de la finanțe, cei de la finanțe i-au dat dreptate și Robert a fost nevoit să îi plătească un salariu întreg pe toată perioada în care a muncit la el. Shin câștigă foarte bine din aceste business-uri. Doar cu una din agențiile imobiliare, într-un singur an, câștigase $1.000.000 doar din comisioane.
Una din adepte care a muncit în agenția imobiliară a povestit pentru Netflix că a plătit atâtea taxe fantomatice spre contul bancar al lui Robert că a rămas cam cu nimic. În această perioadă, în 2005, se întâmplă ceva, un alt red flag. El începuse să se proclame omul lui Dumnezeu și a decis să își boteze adepții. Se duc toți pe plajă și fac acest așa zis botez în mare. Una din fete avea o problemă la ochi și când au băgat-o și au scos-o din apă, a început să o usture ochii. Și în atunci îi pune mâna pe frunte, spune câteva rugăciuni, iar 2 zile mai târziu această fată nu mai avea probleme la ochi. Iar Shin, bineînțeles că a profitat de situație să spună, vedeți, eu vă vindec, eu sunt omul lui Dumnezeu. Chestia e că sarea din mări și oceane are proprietăți dezinfectante, dar omul lui Dumnezeu trebuia să spună și el ceva pentru a indoctrina și mai mult. După această întâmplare începe un fel de maraton între adepți, care mai de care să intre în atenția lui Shin. Tot ce conta pentru ei era acceptarea lui Shin, ca Shin să îi observe și să îi laude. De exemplu, dacă un adept spunea ceva despre Shin, ceva ce nu era tocmai ok, alți adepți se duceau imediat la Shin să-i spună ce a zis acest adept despre el. Iar asta e o caracteristică principală în secte. În acest clip vreau să vorbim și despre caracteristicile principale ale unei secte. Să vedem dacă chiar se poate numi sectă mișcarea lui Shin. Consider că putem învăța cu toții ceva din asta. În comunitatea lui Shin, toate cheltuielile erau decise de el. Dacă eu voiam să-mi cumpăr din salariul meu de doar $400 pe lună o pereche de pantofi de o anumită marcă, trebuia, bineînțeles, întâi să-i cer voie lui. Dacă Shin era de acord, o cumpăram, dacă nu, nu. El decide cum fiecare membru își cheltuie banii, pentru că, cum am spus, această comunitate se bazează pe mișcarea celor 7 munți și doar el, Shin, știe cum să combini acești 7 piloni în mod echilibrat. Prin urmare, doar el știa cum e just ca tu să îți cheltui proprii bani și să îți investești banii. Și la fel ca în orice sectă, și în biserica lui există un fel de ierarhie. Eu nu ceream voie direct lui Shin pentru a-mi cumpăra această pereche de pantofi, ci altor adepți care, din punct de vedere ierarhic, erau sub Shin sau, mai bine zis, mâna dreaptă a lui Shin, iar ei îi comunicau lui Shin intențiile mele. Între timp, Shin conducea mașini de lux și achiziționa vile de milioane de dolari. Coerență între ceea ce spune și ceea ce face, zero. Acum, ce este o sectă distructivă? O sectă distructivă este un grup de persoane care urmează o mișcare religioasă sau ideologică în cadrul căreia se practică controlul mental și care poate fi foarte periculoasă pentru membrii grupării, chiar dacă aparent este inofensivă. Se caracterizează prin folosirea tehnicii de convingere coercitivă ca metodă de influențare socială, iar în prealabil folosesc tehnici de atragere prin promisiuni ale adepților. În general, sectele au o organizare ierarhică strictă. O sectă este considerată periculoasă pentru adepții săi atunci când, după afilierea la aceasta, ei întâmpină probleme de adaptare în societate, la locul de muncă sau în familie și când le este îngrădită libertatea sau devin oarecum dependenți de sectă. Principala caracteristică este cea de a inocula, folosind controlul mental, o personalitate gregară adepților săi, provocându-le așa numitul sindrom disociativ atipic. Alte caracteristici: organizații autoritare și piramidale. Nu există democrație la niciun nivel ierarhic și nu este permisă critica. Existența unui lider sau a unui grup de lideri, a căror singură hotărâre contează. Liderii controlează toate mișcările membrilor sectei, precum banii, și nu îi se aplică aceleași reguli ca supușilor săi. Izolarea membrilor grupului de restul lumii sau de familie, care e cea care ne interesează pe noi. Se controlează orice informație venită din lumea exterioară. Se induce un aspect demonizator lumii exterioare prin discursuri și se încearcă câștigării încrederii totale în lider. Și pe parcurs veți vedea că biserica lui Shin le are pe toate.
Cum de Shin a avut această superbă idee de a fonda o agenție de management pentru artiști. Gașca de prieteni al fiului lui Robert Shin erau dansatori pe TikTok. Din vorbă în vorbă, el le-a vorbit despre Shin și despre biserică și comunitatea lor, invitându-i și pe ei. TikTokerii curioși au mers la câteva slujbe, au vorbit cu Shin și erau încântați de carisma lui Shin. Într-o seară, pe când toată gașca se afla în casa lui Shin, unul din TikTokeri începe să se plângă de faptul că agenția lui nu era în stare să obțină contracte de colaborare. Și din vorbă în vorbă, Shin a descoperit de câți bani e vorba și i-a spus ceva de genul: păi eu aici, marele producător de filme, cu experiență în spate, mă pot ocupa eu de asta dacă vreți. Ba chiar am o casă mare unde puteți locui și puteți face clipuri împreună. Cam așa ceva i-a spus Shin. Și așa ia naștere 7M Films. În toate profilele de social media ale artiștilor găseai e-mailul pentru colaborări 7M Films Agency. Unul dintre artiștii care a vorbit în documentarul de pe Netflix a povestit că pentru tinerii ca el, care efectiv dormeau sub un pod, pentru că acest tânăr nu avea o locuință, era ușor de influențat. A povestit că să se mute de sub un pod într-o vilă luxoasă era wow! E evident că a preferat să facă parte din 7M. Artiștii care nu aveau succes erau puși să muncească ca editori video pentru ceilalți TikTok sau cameraman, cum sper că s-a întâmplat și cu Nick Ryan, aka Rhino. Dar vom ajunge și la Nick. Acum ne întoarcem la Melanie, Miranda și James. Surorile au mers și ele de câteva ori la slujbele lui Shin și le se păreau normale, ca orice biserică. Într-o zi, la aceeași oră la care se ținea slujba bisericească, Melanie trebuia să își însoțească o prietenă la aeroport cu mașina. Prin urmare, nu s-a putut duce la biserică pentru că era evident mai important să ajute o prietenă la nevoie. Până la urmă, așa spune Dumnezeu, nu să îți ajuți aproapele. Când Shin află, îi pune pe ceilalți TikTokeri să o contacteze imediat pe Melanie, spunându-i să vină imediat la slujbă, de urgență. Să-i plătească un taxi prietenei care trebuia să ajungă la aeroport și să vină de urgență la biserică. Melanie a rămas oarecum șocată și bineînțeles că a refuzat. I s-a părut ba chiar destul de ciudată chestia asta, destul de cringe, adică dacă voiai să faci parte din agenția 7M, erai și obligat să mergi la biserică, iar ea nu era de acord cu chestia asta. A povestit că în copilărie și în adolescență fuseseră pe la biserică câteodată și nimeni nu le obligaseră vreodată să meargă. După acest important red flag, ea nu s-a mai dus în biserica lui Shin. Nu a intrat nici măcar în 7M, ci a rămas la viața ei de acasă. Miranda, în schimb, s-a îndrăgostit de James. A intrat în agenția 7M, prin urmare merge la biserică mereu și s-a mutat în casa agenției, în Creator House. Până și în ziua de astăzi e acolo împreună cu James, pentru că da, dacă după ce ați văzut documentarul de pe Netflix v-ați dus să vedeți dacă a ieșit sau nu din casă sau de lene nu ați căutat alte informații, am căutat eu pentru voi. Și Miranda încă e acolo, iar pe parcursul clipului veți afla și ce s-a întâmplat de la lansarea documentarului și până în prezent. De atunci, din 2019 și până în 2021, Miranda încet se îndepărtează de familie tot mai mult. Filmează cu Melanie tot mai rar, până când se produce un fel de ruptură. Moare bunicul fetelor și, evident, familia voia ca Miranda să fie prezentă la înmormântare. Dar cu 30 de minute înainte de zborul Mirandei spre casă, ea trimite un mesaj lui Melanie prin care o anunță că e pozitivă COVID și că nu poate veni. Melanie și părinții nu s-au născut ieri, bineînțeles că și-au dat seama că era o minciună. Întrebarea era de ce? La întrebarea asta ne răspunde Google. Mai devreme am vorbit despre caracteristicile unei secte și am văzut că asta e o caracteristică comună. Adepții încet, prin foarte mult brainwash, adică prin foarte multă spălare de creier, sunt separați de familie. Frica lui Shin era că dacă Miranda merge la înmormântare, atunci cu siguranță atât părinții cât și sora ei ar încerca să o trezească, să-i spună, hei, trezește-te, ceva nu e ok. Și din punctul de vedere
a lui Shin era prea devreme. Miranda trebuia încă spălată bine pe creier, deci încă nu era timpul să își vadă familia. Atunci părinții fetelor au sunat la poliție să fie făcut un control în acea casă. Poliția merge, controlează și vorbește cu Miranda întrebând-o, la cererea părinților, de ce nu se duce la înmormântare. Ea a spus polițiștilor că preferă să fie singură în doliu. Și cum am învățat din alte clipuri, fiecare persoană poartă doliul diferit. Unii mai introvertiți, mai singuratici, alții în compania altor persoane. Nu e nimic de criticat în asta. Miranda fiind majoră și în casă totul în ordine, poliția nu avea ce să facă mai mult. Părinții Mirandei sunt totuși fericiți că ea e bine, dar nu liniștiți. După această întâmplare, Miranda își blochează pe social media atât părinții cât și pe sora ei. Aici nu e clar dacă Miranda e cea care face asta, pentru că de multe ori agențiile de management au acces la conturile tale pentru colaborări și pentru a răspunde la mesaje, în special când e vorba de conturi mari, astfel încât artiștii au mai puțin de muncă în privința asta. Probabil vi s-a întâmplat să scrieți unui artist cu un număr mare de followeri și să vă răspundă un mesaj automatic sau un mesaj scris într-un mod mult prea diplomatic, nu cum vorbim noi aici. Deci dacă vreodată veți primi de pe conturile mele un mesaj scris într-un mod prea rece și diplomatic, nu sunt eu. Iar chestia asta i s-a întâmplat lui Melanie. A primit ca răspuns la un mesaj de pe contul Mirandei și imediat a înțeles că nu e Miranda în spatele tastaturii. Miranda între timp s-a și căsătorit cu James Derrick, fără să își invite familia la nuntă. Miranda dispăruse complet din viața lui Melanie și al familiei, iar urmăritorii lui Melanie începuseră să facă întrebări. Ea căuta mereu scuze cum că Miranda e bolnavă, că nu e acasă și așa mai departe, până într-o zi prin 2021, când împreună cu familia a decis să facă un live pe Instagram, în care să ceară ajutorul. Live-ul, din fericire, a devenit viral, multe ziare și reviste americane au scris un articol despre asta și cei de la Netflix i-au contactat. Toate aceste știri, bineînțeles că ajung și la urechile lui Shin și al tuturor artiștilor din 7M. Și acum, deja mulți încep să își facă întrebări. Din fericire, aș zice. Shin acum era în panică. Ce face el? În următoarea slujbă bisericească a vorbit timp de 4 ore neîncetat despre live-ul familiei lui Miranda și a scos o mapă cu acte și un pix, spunând artiștilor că cine vrea să rămână trebuie să semneze un act de confidențialitate pe încredere, fără măcar să-l citească. Eu cred că asta a fost o mișcare greșită din partea lui Shin, dar în același timp bună, pentru că aproximativ jumătate din artiști au plecat de acolo. Au făcut 2+2 și au spus că ei nu semnează nimic fără să știe despre ce e vorba. Printre acești artiști se numără cei care au participat în documentarul de pe Netflix. Au rămas Miranda cu James și Rayano. După aceste știri, sponsorii se retrag pentru că evident nu vor să aibă de-a face cu o sectă. În timp ce artiștii ieșiți participau la acest documentar, au ieșit la iveală multe lucruri. Cum de reușea Shin să îi îndepărteze de familie? Ce credeți voi că le spunea? Le spunea că dacă vor să își salveze și familiile de la o sânda veșnică, adică de veșnicia chinurilor iadului, ei trebuie ca în această viață să moară pentru ei, adică să nu mai aibă nicio legătură cu ei, pentru că doar în acest mod, în viața de apoi, vor fi din nou împreună în paradis, iar paradisul e mai important ca viața actuală. Deci, ce face Shin? Manipulează iubirea lor pentru familie, față de familie, vorbindu-le despre chinurile iadului, despre durerea veșnică și așa mai departe. În loc să își ajute familia și aproapele acum, în această viață, el îi învață, îi manipulează că judecata de apoi e mai gravă și că mai bine îi ajută stând departe de ei. Deci dacă ne-am înțeles bine, e ceva de genul. Eu mi-am pus mâinile în cap în timp ce căutam informații. E ceva de genul. Îți iubești familia,
Perfect. Atunci tu, în această viață, trebuie să fii ca și mort pentru ei, astfel încât și ei să fie iertați la judecata de apoi, datorită faptului că tu, în această viață, ai suferit pentru ei și nu veți avea parte de chinul etern, ci de paradis. Știu. În timp ce căutam informații, jur că la un moment dat nu mai înțelegeam nimic, pentru că, indiferent de religie, peste tot se spune că să îți ajuți aproapele, în această viață, nu în cealaltă. Apoi iese la iveală totul despre câștigurile artiștilor. Vă spun doar că ei rămâneau cam cu 15-20% din câștiguri. Exact cum făcuse și în trecut cu comunitatea în care toți lucrau și câștigau ori $400 pe lună, ori nimic, la fel face și cu artiștii. Taxa la biserică, taxa spre agenția 7M, donațiile pentru șin, plățile către editorii video, plățile de chirie și mâncare, că să locuiești într-o creator house te cam costa $2200 pe lună, plus alte taxe fantomatice și taxele taxelor, și mai rămâneau și ei cu bani de o înghețată, cum s-ar zice. O altă caracteristică al sectelor e abuzul sexual. Una din ex-adeptele lui Shin, care fusese în acea comunitate prin anii 2000, a povestit ce i s-a întâmplat. Shin cerea fetelor din comunitate ca răsplată pentru că le-a ajutat un masaj câteodată. Le spunea ceva de genul: păi eu mereu te-am ajutat, dacă nu eram eu, acum erai în stradă, îmi ești datoare toată viața, iar eu îți cer doar un masaj. Acel masaj, bineînțeles că era diferit. Shin le lega la ochi, se dezbrăca complet și se așeza pe o masă de masaj. Fata legată la ochi începe să facă masajul, sperând că într-adevăr e doar un masaj. Dar Shin începe să-i spună să ducă mâinile altundeva și masajul se transforma în abuz. Această fată care povestește asta a spus că spera să fie doar o dată, doar un caz, dar într-o zi Shin o anunță că ea trebuie să facă un astfel de bine și unui alt membru bărbat din sectă, iar acela a fost momentul când ea a decis să fugă. Acum nu știm ce se întâmplă acolo în prezent, dacă și Miranda a fost abuzată, pentru că evident speculații au fost, dar Miranda mereu prompt le-a dezmințit, a spus mereu că e bine și că nimeni nu a abuzat vreodată de ea. Tot în această perioadă, 2021-2022, după live-ul familiei Miranda, după ce Miranda a semnat un contract de confidențialitate, Shin decide că acum Miranda e pregătită să își vadă familia. Se întâlnesc de sărbători, la ocazii speciale, dar Miranda înregistrează mereu totul și refuză să vorbească cu familia despre Shin. Ba chiar spune familiei că dacă deschide acest subiect despre Shin, ea nu va mai veni deloc să-i vadă, iar ei, săracii părinți, măcar să o vadă de 2-3 ori pe an, acceptă să nu vorbească despre Shin în aceste ocazii. Între timp și Melanie se căsătorește și m-am dus să fac puțin stalking, să văd dacă Miranda până la urmă a fost la nuntă și da, a fost. Atât Miranda cât și James au acceptat invitația. Melanie ulterior a povestit că a fost totul ok și că amândoi erau foarte fericiți pentru ea și că a fost o zi pozitivă, nu fără întâmplări negative. Acum, documentarul de pe Netflix se termină cu 2 fete care depun plângere în ceea ce privește abuzul și cu artiștii ieșiți din sectă care îl dau în judecată pe Shin pentru fraudă, muncă forțată și trafic de persoane. Pentru că a fi liderul unei secte nu e ilegal. Să fii spălat pe creier de asemenea nu e ilegal. Nu prea aveau multe împotriva lui. Cât despre abuzuri, poliția le-a spus că o singură mărturie sau 2 nu ajung. Dacă mai multe fete se duc să depună plângere, atunci probabil FBI-ul se mobilizează și începe o anchetă. De la sfârșitul lunii mai 2024 și până astăzi, nu am reușit să aflu dacă și alte fete până la urmă s-au dus să denunțe. Eu sper că au făcut-o după acel documentar. Există pe hârtie doar acest caz civil din partea artiștilor împotriva lui Shin, care va avea loc în 2025. Acum, ce noutăți există?
Am stalkerat puțin artiștii și am descoperit că după ieșirea documentarului, Miranda a făcut un clip pe Instagram în care a vorbit despre asta. La fel vă las să îl vedeți tradus de AI, astfel încât să nu citiți, după care ne reîntoarcem. Apropo, să-mi spuneți dacă vă place chestia asta cu AI sau preferați să citiți subtitrările. Oricum, clipurile originale le găsiți pe web. Dar înainte de acest documentar, soțul meu și cu mine ne simțeam în siguranță. Acum că acest documentar a apărut, simțim că viețile noastre au fost puse în pericol. Amândoi am fost urmăriți în mașinile noastre și am primit scrisori de ură, amenințări cu moartea. Oamenii ne-au trimis mesaje în care ne îndeamnă să ne sinucidem. Am fost urmăriți. Cineva a spus că dacă te văd pe stradă, o să vin și o să te spintec, așa că mai bine îți iei pază. Cineva a mai spus că dacă te văd mergând pe trotuar, o să vin și o să te bag în portbagajul mașinii mele. Deci acestea sunt doar câteva dintre mesajele pe care le-am primit și sincer nu înțeleg cum părinții mei și sora mea au crezut că acest documentar mă va ajuta sau va ajuta relația noastră în vreun fel. Și m-am întâlnit cu familia mea în ultimii câțiva ani, în privat, pentru a lucra la relația noastră, pentru a îndrepta lucrurile, pentru a repara ceea ce a fost rupt. Și îmi place foarte mult, mi-a plăcut să ne întâlnim, să râdem și să ne bucurăm de compania celuilalt. Și acest documentar a făcut foarte dificil să continuăm să facem asta. Și sincer, cred că părinții mei, sora mea, s-au concentrat atât de mult pe acest documentar, încât au uitat să lucreze la orice relație cu mine. Și asta doare. Asta mă doare să spun. Și o să fiu sincer, a fost greu să postez și să fac conținutul ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, pentru că pur și simplu nu este cazul. Așa că dacă lucrurile sunt puțin mai lente și nu postez atât de mult, aveți răbdare cu mine. Trec prin asta, văd lumina de la capătul tunelului. Deci Miranda spune că a devenit ținta bulilor. Iar aici am o rugăminte la voi. Dacă chiar vreți să îi spuneți ceva, spuneți-i ceva frumos, lăsați-i un comentariu frumos, încurajați-o, pentru că ea are nevoie de susținere, de încurajare și de vorbe frumoase. Ea încă nu realizează că e într-o sectă. Și n-a spălat-o bine pe creier, nu e vina ei. Eu m-am gândit și la faptul că probabil Miranda câteva întrebări sigur și le-a făcut. Dar fiind căsătorită cu Derek, poate pentru el rămâne acolo. Știm că de multe ori iubirea e oarbă. Bineînțeles, chestia asta poate fi și invers, adică Derek poate voia la un moment dat să iasă, iar Miranda nu. Așa că au rămas împreună acolo și cred că până nu vor ajunge la un comun acord, atât Derek cât și Miranda, niciunul nu va pleca. Eu sper ca, într-adevăr, în 2025 Sean să fie judecat vinovat și închis, astfel încât toți să plece. Apropo de plecat, până și fiica lui Sean, Chloe, a plecat, mâna lui dreaptă. Și ea a înțeles despre ce e vorba. Melanie a spus într-un interviu după ieșirea documentarului de pe Netflix că Miranda nu a văzut documentarul și că și-a dat seama de chestia asta după clipul pe care Miranda l-a postat, pe care vi l-am arătat mai devreme. E posibil ca membrii bisericii Shekinah a lui Sean să nu fi văzut documentarul nici măcar până în ziua de astăzi. Cu siguranță Sean a inventat o scuză bisericească prin care să le interzică vizionarea documentarului. Din nefericire, acum există și multe speculații de persoane dispărute, ca de exemplu Nick Ryan. Unde e Rhino? Astăzi am controlat și Instagramul și TikTok-ul său au fost dezactivate sau șterse. Este Nick în siguranță? Nu știm. Se speră că a fost pus să lucreze în spatele scenei. Nick a crescut în biserică, a fost întotdeauna devotat vieții sale alături de Dumnezeu și chiar a vrut să fie preot la un moment dat în viața lui. Se crede că Sean profită din plin de această dedicare a lui Nick. Când Rhino s-a alăturat pentru prima dată agenției 7M, posta multe clipuri cu ceilalți dansatori și părea destul de fericit. Acum nu știm ce să credem. Sean ar fi spus că nu este profitabil și că nu este un dansator bun, așa că l-au mutat să fie în spatele scenei, ca editor sau cameraman.
El primește 0 credite pentru munca sa, iar Shin a retrogradat fiecare parte a vieții sale și nu e singurul artist care ar fi putut avea un viitor strălucit. Se pare că Shin a retrogradat și alți artiști. Repet, dacă vă duceți pe conturile lor să îi vedeți, vă rog, nu îi judecați. Sunt toți victime. Shin acum deține o flotă de mașini de lux. Vila sa costă 3 milioane de dolari și are proprietăți de alte multe milioane de dolari. Acum, de ce credeți că acești tineri au fost oarecum ușor influențați de Shin? James Derek, Kevin Concrete Davis și Tight Eyes, înainte să intre în biserica lui Shin, fuseseră într-o altă biserică, în Cramp for Christ. Shin nu era primul care exploata dansatorii hip-hop de pe TikTok. Ce e Cramp? E un street dance în stil hip-hop diventat faimos prin anii 2000. Cei ce dansau pe străzi spuneau că o făceau cu intenția de a-i învăța pe tineri cum să își canalizeze furia și energia negativă, transformând-o în pozitivitate și creativitate. E un dans haotic în care trebuie să îți miști mâinile și picioarele rapid. Cofondatorul acestui dans a decis să meargă mai departe de atât, mai departe cu faima lor și să unească acest stil de dans cu creștinismul. David Gurley era preot în Hospitality Church și toți acești tineri care dansau Cramp mergeau acolo. Cofondatorul era Cesar Williams, aka Tight Eyes, care în prezent încă e în secta lui Shin. În biserica lui David era la fel ca și la Shin. Membrii trebuiau să moară atât pentru ei cât și pentru familiile lor și erau obligați să participe la slujbe. Practic, acești 3 băieți au sărit dintr-un cult în altul. Tocmai de aceea, când Shin i-a propus lui James Derek să fie el managerul lui, nu i s-a părut nimic ciudat și acceptat, pentru că pentru James era ceva normal, pentru că David din cealaltă biserică în trecut fusese managerul lui. Iar apoi, când a văzut că Shin într-adevăr obținea contracte de sponsorizări frumoase, cum ar fi în reclamele pentru mașini, a rămas plăcut surprins, pentru că David, preotul din cealaltă biserică, nu prea era în stare nici să găsească și nici să concludă sponsorizări bune. Iar asta e o reclamă bună pentru agenția 7M a lui Shin. Tocmai cu asta îi atrăgea pe tineri. Evident, după documentarul de pe Netflix, au pierdut mulți sponsori pentru că nimeni nu vrea să aibă de-a face cu o sectă sau cu astfel de scandaluri. Din curiozitate, m-am uitat să văd dacă pe profilele lor încă e e-mailul agenției 7M și nu mai e. Au schimbat e-mailul pentru că 7M cu siguranță nu mai are sponsori. Deci, spălarea acestor 3 tineri pe creier e deja la un nivel mult prea înalt, încât dacă Shin ar fi arestat, ei s-ar simți pierduți. Eu cred că de-aia Miranda nu iese, pentru că îl iubește pe James și știm că iubirea e oarbă. Dacă James îi spune să nu se uite la documentarul de pe Netflix, ea nu o face. Cât despre Rhino, să sperăm că e bine. Asta a fost tot pentru astăzi, sper că și din această întâmplare am învățat ceva. Vă doresc o seară bună, fiți cuminți și ne vedem în următorul clip. Vă reamintesc că îmi puteți propune cazuri pe Instagram și nu uitați să lăsați un like și un follow dacă v-a plăcut, pentru că e gratis și e modul cel mai simplu pentru a mă susține. Pa, pa!